Bună, bine am revenit la Arya Nagarjuna și acum am ajuns la capitolul 17, care se cheamă o investigare în natura karmei și semințele pentru karmă. Și am spus că acest capitol e puțin neobișnuit pentru că îl putem înțelege. Nu pare stilul Nagarjuna. Stați liniștiți că se ne pierdă puțin mai târziu. Eu personal mă întrebam de ce a luat o abordare de tip Abhidharma a karmei, divizând-o între intenție și acțiunile corpului și vorbirii intenționate. Și apoi a luat-o într-o idee obscură din Abhidharma despre diferite tipuri de karme, când vezi intenția unei persoane sau despre un halo care e bun sau rău, care se formează în jurul lui, care și asta e un alt tip de karma. Vreți să faceți $100 și să ghiciți de ce a luat aceste prezentări obscure din Abhidharma despre karma? De ce? De ce vorbește despre lucrurile astea? Un răspunsul e simplu. Paci, $100. Super, a câștigat. Deci, la vremea respectivă, toți erau din Abhidharma, timp de sute de ani, și el a încercat să abordeze cu cuvintele lor și să prezinte. A stat el împotriva unui întreg ocean de studenți Abhidharma și a transformat în hippie pe toți. Deci, el aici continuă. Și ne întrebam, dacă țineți minte, de ce nu a descris pur și simplu cele 10 fapte bune sau negative. Și uite, continuăm aici. Karma albă sau karma bună, apoi cele 10 căi sau cele 10 fapte bune, un fel de cele 10 jurăminte, 10 porunci din budism. Acestea sunt o metodă de a atinge Dharma. Choni Lama, când zice de Nagarjuna, când zice Dharma, se referă la nașteri superioare și bunătate definitivă. În budism e nirvana. Și în primul verset jumate zice că 10 căi de karmă albă. Și astea sunt metode de a atinge Dharma, adică nașteri superioare și apoi nirvana și iluminarea. Iar rezultatul acestei dharme este asta și altele. Puteți să ghiciți la ce se referă când zice asta și altele? Adică rezultate bune în viața asta și în următoarele, viitoare. Și special vei primi părțile bune din tărâmul dorințelor, lucruri bune de mâncat, muzică bună de ascultat, pături moi și călduroase. Deci gândește-te la minunățiile vieților tale viitoare când vei urma aceste 10 fapte bune. Ce vieți faine să ai, comode, cu creme, să te dai pe față. Nu știu despre voi, dar eu mă întrebam, băi, dar e cam ciudat. Adică nu pare că e Nagarjuna cel care zice, să primești o nouă mașină, să-ți crească din nou părul, să ai energie. Și apoi descoperim din Choni Lama că el de fapt critică. El zice, super, cele 10 fapte bune, mai mulți bani, mai multe mașini, mai mult păr, să fii sănătos. Și apoi deodată găsim de la Choni Lama că asta e stilul lui Nagarjuna de a spune
Uite cum vorbesc cu oamenii despre karma. Uite ce scopuri, la ce scopuri folosesc ei karma. Și critică oamenii. Și critică ceva mai profund decât crezi. E bine să ai bani, e bine să ai mașină faină, e bine să ai un apartament bun, dar nu e fain să gândești că există o relație existentă prin sine între a face cele 10 fapte bune și a primi acele lucruri bune. Poți să faci asta? Da. Poți să am un apartament mare, poți să am bani? Da, e ok, poți să ajuți mai mulți oameni, poți să aduci mai mulți oameni în casa ta, poți să cari mai mulți oameni cu mașina ta, dar dacă tu crezi că există o conexiune existentă prin sine între ajutorul dat altor oameni și apoi făcutul mantrelor Medicine Buddha și a primit toate lucrurile alea, dacă crezi că conexiunea asta nu vine și ea tot de la tine, atunci ceva se va întâmpla. Și aflăm în următorul verset. Și uite, aici ne descoperă la ce vorbește, despre ce vorbește. Și Choni Lama are un comentariu la ultimul verset și uite, aici e o poză cu tipul care și-a luat bilete de avion și zice, apropo, versetul ăsta, în general, este o critică a oamenilor care se focusează pe karma pentru a primi lucruri. Nu că lucrurile ar fi greșite, dar pentru că sentimentul între conexiunea dintre karma și acele lucruri este prea solid. Ei nu înțeleg vacuitatea acelei conexiuni. Deci, ok, am putea de asemenea spune, sau să adăugăm o altă linie la verset, vei primi casă, apartamente, vei fi sănătos și vei fi și iluminat. Dacă aș fi fost eu, aș fi adăugat și iluminare la versetele astea. Deci, fiți conștienți că tipul cu pașaportul de avion, ăla e un pașaport pentru iluminare, care și ăla vine tot din cele 10 fapte bune. Apoi, următorul verset ne relevă opinia lui Nagarjuna despre ultimul verset. Dacă faci astfel de investigări, dacă asta e cea mai bună investigare pe care poți să o faci despre karma, să intri într-o mare problemă, multe, să dai de multe probleme. Și tipul celălalt e, ok, dar de ce mai zici să faci cele 10 fapte bune? Da, dacă faci investigarea în felul ăsta, intri în mare necazuri, făcând mantrele Medicine Buddha, pentru că tu crezi că vei fi sănătos mai târziu, doar prin recitarea mantrelor și să crezi că e o conexiune între mantre și sănătatea bună, să intri în multe necazuri mai târziu. De exemplu, care ar fi ele? Și Nagarjuna explică, investigarea ta este anti-investigare. Investigația ta este stupidă, o investigație stupidă. Deci e o investigare de idiot. Să folosești karma doar pentru câțiva bani sau niște, să-ți vindeci, nu știu, sănătatea, să crească părul sau... Apropo, nu-i greșit să ai bani, nu-i greșit să ai mai mult păr, dar e greșit să crezi că există conexiune automată între cum gândești. Deci e vorba de cum gândești despre mantra, nu că o reciți. Am 2 copii aici, gemeni. Și când îi vezi, presupui că e o poză cu 2 gemeni. E o presupunere, s-ar putea să nu fie gemeni, doar seamănă așa. Poți să faci mantra, s-ar putea să întâmple ceva, dar este conexiune între cele două? Este oare ceea ce vezi cu adevărat se întâmplă? Se întâmplă oare cu adevărat ceea ce vezi? Apropo,
Este o investigație în karma pe care ai fi putut să o faci și asta e o investigație mai bună, nu e stupidă. Poți să ai o investigare inteligentă. Care este asta? E bine, a fost descrisă de către Buddha și de către Buddha de sine stătător și acei arhați care au ajuns la nirvana. Dacă să faci o investigare în karma, sugerez să urmezi investigările lor și nu a ta. Nu să gândești că e o conexiune existentă prin sine între mantrele medicinii în Buddha și bani și sănătate bună. Și eu sugerez să îți muți felul cum faci investigările către cele genul pe care le-a descris Buddha, investigările lui Buddha. Care sunt alea? O să zic acum. O să zic perfect. Și o să te pun pe calea dreaptă, 100%. Și apoi intră într-un subiect foarte profund și dificil. Deci, în sfârșit, Nagarjuna și-a scos mănușile și a pus mănușile și o să-ți arate acum adevăratului stil. Puneți centurile și hai să decolăm. Sunt niște probleme în plăcuțele astea, dar mi-am dat seama care le-am corectat. Pangya înseamnă un contract și se folosește de obicei la împrumuturi. Când împrumuți bani, acum 2000 de ani trebuia să semnezi un contract de genul ăsta, sau când te însori, trebuie să semnezi. Poate să fie și un contract de căsătorie sau un contract de împrumut. Și el zice așa. Trebuie să citești printre rânduri. Chumisa. V-am predat în Lamrim de nenumărate de ori cele 4 legi ale karmei. A 4-a din legile karmei. Dacă faci cu adevărat ceva, vei primi un rezultat. Literalmente, cepa înseamnă că dacă faci ceva, Chumisawa înseamnă că nu se va estompa în timp. Nu poți spera că minți pe mama ta și apoi karma o să se consume mai devreme sau mai târziu, înainte ca 20 de oameni să te mintă și pe tine. Deci n-ar trebui să speri că poți face ceva greșit, stai liniștit, nu spui nimănui și după un timp toți vor uita. Pentru că nu așa funcționează karma. Totul se înregistrează și totul se extinde. Deci, el zice așa, acest principiu, Chumisawa, nu uita cuvântul ăsta, că să revenim la el de mai multe ori și în partea asta. Chumisawa înseamnă, în tibetană, că karma nu se va estompa pur și simplu dacă aștepți suficient de mult. De fapt, opusul se va întâmpla. Deci nu gândi Chumisawa. Și apoi zice, în Abhidharma poți să iei o dovadă, un argument general și în școala Abhidharma devine o unealtă. Faptul că karma nu doar se estompează, în sistemul Abhidharma e ceva separat, e un lucru separat, precum o ceașcă sau o masă. Hei, ți-ai adus ceașca? Da. Ți-ai pus-o pe masă? Da. Cum e Chumisawa? What? Ce? Cum e faptul că karma nu se va estompa? Cum te simți dimineața despre faptul ăsta? Și în sistemul Abhidharma, ori de câte ori faci ceva, de asemenea faci o Chumisawa. Dai bani, faci o Chumisawa. Faci ceva frumos pentru cineva, îți agăți o altă Chumisawa în portofel. Deci aia nu pur și simplu se va estompa. Deci poate fi pentru fapte bune și fapte negative. În Abhidharma au ideea asta de topa. Când ajungi la nirvana, ce te conectează la nirvana? De fapt, e o problemă în Abhidharma că nu mai ești acolo. Și apoi trebuie să primești o entitate, precum o ceașcă. Ai atins ieri nirvana? Da? Și ți-au dat vreo un premiu, ceva? Nu.
Aoleu, înseamnă că o să cadă de pe tine. Ia un premiu, ceva. Topa se cheamă asta. Și acum intrăm într-un subiect denumit, Ciumisawa, cum să-l denumim? Că nu se estompează, că nu se duce, că nu se uită. Ai luat un nu se uită în ghilimele când i-a dat bani la ACI? Ai luat un nu se uită când, în ghilimele, când ai dat donație la Clubul de Aur? Ți-a dat un don't go away, adică nu mă uita. E un fel de contract. Îți garantăm că vei avea prosperitate. De ce? Pentru că tocmai ai donat bani ca să susții cel mai tare proiect din univers. Deci asta este acel Ciumisawa contract de a nu uita, de a nu pierde. Să stăm acum câteva ore pe contractele astea de a nu fi uitate, de a nu fi date uitării. E precum iei un împrumut, similar ca și când iei un împrumut, îți dă un contract, îl semnezi și când iei banii, primești contractul. Contractul că nu se estompează, adică tu nu poți să pleci fără să nu plătești înapoi. Deci poți să ai un fel de a nu uita cu lucruri bune și cu lucruri rele. Deci o să săpăm acum între lucrurile neuitate, lucrurile care nu se uită, care nu pleacă, care nu se uită, și cam asta o să facem în restul capitolului. Și acum Nagarjuna o să repete ce au făcut cei din Abhidharma în ultimii 700 de ani despre aceste neuitări sau care nu se uită. Hai că să vă zic eu acum, zice Nagarjuna. Conform cu... Deci ai lucruri care nu se uită în tărâmul dorințelor, în tărâmul formelor și în tărâmurile fără formă. Dar el zice 4. Care? De ce? În sistemul Abhidharma poți să ai și ceva în afara tărâmurilor. Și alea sunt lucrurile pure, Vimala, lucrurile pure, precum nirvana sau eliminarea. El zice că poți să ai o neuitare de genul ăsta care nu este cuprinsă în sansara, e în afara sansarei. Deci hai să facem așa, 3 pentru tărâmurile sansarice și 1 care e în afara sansarei. Deci 4 neuitări. A căi idee e asta? E ideea celor din Abhidharma. Și Choni Lama zice unii din Abhidharma. Deci poți să divizezi astea în 4 tipuri. Adică a nu fi uitate este a nu fi demisionate cumva. Deci, apoi vorbește de lucrurile neutre karmic. E puțin cu skepsis aici, pentru că multe din aceste instrumente care mențin lucrurile spirituale pe tine sunt neutre karmic în sine. Deci un contract nu e bun sau rău. Pot fi lucruri nasoale în contracte, dar pot fi și lucruri bune. Dar hârtia e neutră, da? Vehicul pentru contract este un neuitat, dar e neutru. E precum hârtia. Poți să scrii ceva nasol pe hârtie, poți să scrii ceva frumos. Dar neuitatul e ceva neutru și poate fi și ceva nasol și ceva bun. Următorul verset. Ce a fost și o greșeală în plăcuță. Nu este eliminat prin... Deci poți să vezi vacuitatea în mod direct, dar asta nu face nimic la... Nu elimină neuitările astea ale tale. E întrebare delicată. Nagarjuna încearcă să ne impresioneze
să ne facă să înțelegem ce face ca karma să rămână pe tine. Sunt acele neuitări, în ghilimele. Sunt neutre karmice, sunt în diferite tărâmuri și, din nefericire, nu renunți la neuitări când vezi vacuitatea în mod direct, dar adică crezi că poți să scapi de karma negativă, dar să nu scapi de aceste neuitări? Bună întrebare. Este eliminată prin calea obișnuirii. De ce? Pentru $100. Nu uitați în ce școală suntem. Și dacă ați zice că o neuitare de genul ăsta poate fi eliminată la finalul căii obișnuinței. De ce? Ce se întâmplă acolo? Școli inferioare. Ia ziceți. Suntem în școala inferioară. Vreau mai precis. Pentru $100, măcar 2 cuvinte vreau. Școala mai inferioară, mai inferioară. Inferioară. Ok, $50. Întrerupe fluxul nirvana inferioară, întrerupe fluxul pentru $12. Bembo înseamnă corpul material și Rigpa înseamnă mintea ta și în școlile inferioare tu practic ieși din existență, da? Pac, dispari și nu mai suferi. Yay! Și apoi dezbaterea de școlile superioare nu e complicată. Ce înseamnă nirvana conform cu tine? Ieși din existență. Cum? Corpul tău iese din existență și mintea ta. Ok, și ce te denumim atunci? Arhatul. Unde e Arhatul? E funny de tot. E o dezbatere străveche. Unde e Arhatul? Ok. Deci probabil că neuitările tale se vor estompa când corpul și mintea ta se estompează și ele. Nu uitați că ne era greu să spunem că dacă sămânța karmică se schimbă, dacă nu se schimbă, nu poate da un rezultat. Dar dacă se schimbă moment de la moment, dispare într-unul pe 65 pe secundă. Deci cum poate transmite, cum poate fi o neuitare? Cum poate fi o... Cum am denumit-o? Cum poate această neuitare să curgă în timp dacă ea intră și iese în moment de moment din existență? Și zice aici așa: nu e sămânța karmică care creează rezultatul karmic, ci este acea neuitare. Sămânța intră și iese, dar neuitarea rămâne. Și apoi când sămânța dispare, neuitarea rămâne cu tine. Și apoi neuitarea îți dă banii mai târziu, după ce faci tu o donație, da? Deci neuitarea poate rămâne. Ați înțeles? Înțeleg că... Dau seama că ați înțeles. Dacă neuitările ar putea dispărea doar pentru că ai ajuns la o cale superioară din cele 5 sau că ceva s-a întâmplat cu karma ta la modul general, atunci atunci ai putea răni pe cineva și să nu primești niciodată rezultat, care încalcă orice lege a karmei și orice a spus Buddha. Dacă neuitările ar putea fi eliminate chiar și de progresul pe cale, atunci tu poți să spui că poți să faci o faptă nasoală să nu ai rezultat. Deci nu, neuitarea trebuie să rămână. E imposibil.
Poate că nu creează nimic. Uite-te la toate problemele cauzate. Și el zice că și alte probleme. Cioni Lama zice, vrei să fii curios care au fost și celelalte probleme? Da, ne întrebam și noi. Și el zice, problema numărul... Legea 3 a karmei, că dacă nu faci ceva, nu o să primești rezultat. Dacă nu furi, nu o să pierzi niciodată bani. Legea karmică numărul 3, dacă nu o faci, nu primești rezultate. Legea karmică numărul 4, dacă o faci, nu o să se dea pur și simplu uitării. Deci Ciumi sau acest principiu al neuitării e atât de folositor pentru că putem menține ultimele două legi ale karmei. Încă putem să le menținem. Ok. Apropo, avem aici o poză cu Titanicul care se scufundă. Știți că nu prea sunt poze cu Titanicul când se scufundă? Așa că am primit-o asta, am găsit-o pentru voi. Apropo, dacă aveai un card de credit când te-ai urcat pe Titanic și l-ai folosit mult pe Titanic și apoi s-a scufundat, cum va arăta nota de pe cardul de credit? 0. Da? Deci, neuitarea asta reprezintă, deci discontinuitatea mintei corpul tău este Titanicul care se scufundă. Îți ia și cardurile de bani. Mă întreb dacă cei care s-au scufundat, dacă le-a mai luat compania bani pe mâncare cât au mâncat pe Titanic. M-am gândit că e un exemplu haios despre discontinuitatea minte-corp. Și apoi toate acele carduri de credit, toate acele contracte s-au scufundat cu nava și poate că și Nirvana este definită ca a descoperi cum să scufunzi cardurile de notă de plată. Mă gândeam să facem o mică vacanță și să vedem care e sanscrita pentru această neuitare. Această neuitare. Și iată, Avipranasha seamănă cu din Israel numele ăsta, Avi. Deci, Avipranasha. Te rog, repetă. Avipranasha. Nasha. Avipranasha. A înseamnă na, vi foarte mult. Pra înseamnă super. Nash, rădăcina nash e de a fi pierdut sau a te estompa. Deci, foarte mult, complet nu s-a uitat. Foarte mult, complet nu s-a uitat. Avipranasha. Cam așa se traduce motamo. Poți să folosești sanscrita. Hei, ai niște Avipranashe de astea? Da, am niște Avipranashe. Sper să le mențin Avipranashele donațiilor la Clubul de Aur și să le mențin când ajung la Nirvana cardurilor de credit. Deci, în general, nash, ca rădăcină în sanscrită, înseamnă să fie pierdut sau distrus. Poate e conectată cu negativul. Nu. E un capitol mai lung, apropo. Cer scuze, dar sunt sigur că voi rezistați. Și acum celălalt tip îi spune așa. Dacă tu poți să-ți pierzi aceste Avipranashe, seamănă cu o mâncare evrească, nu? Unde e brutăria aia evrească? A fost timp de 100 de ani.
Poți să-ți cumperi niște avipranașe de acolo? Ok. Tipul zice, uite ce, înțeleg că dacă Titanul se scufundă, toate cardurile de credite se duc, dar cum ar fi de la viață la alta? Îți vei pierde avipranașele când treci granița într-o nouă renaștere? Oare avipranașele vin cu tine sau acele neuitări vin cu tine sau nu? Ce ghicești? Ce? Se duc? Probabil nu se duc. Altfel, n-ar fi karmă în viața următoare. Iată răspunsul real. Adevărat. Dacă mergi din aceeași viață în alta, adică de la om la om, îți menții avipranașele astea. Sau dacă treci din tărâmul dorințelor în alt tărâm al dorințelor, ți le menții. Dar ar putea fi niște instanțe în care nu se pot păstra când schimbi tărâmul, pentru că acele deva nu o să aibă aceleași suferințe pe care le ai tu în tărâmul dorințelor. Deci dacă mergi de la tărâm la același tărâm, le menții, da. De la om la deva, de exemplu, ceva trebuie să se întâmple cu aceste neuitări. Pentru că deva nu au necazurile noastre, da? Okay. Când treci dintr-o viață de om într-o viață de deva, în acea naștere nu ai durerea grosieră pe care o ai aici. Nimeni nu-și rupe mâna acolo. Nu se întâmplă așa. Deci, poate se întâmplă cu ceva cu alte avipranașe, dacă mergi în alt tărâm. Diferit. Dar, fiți atenți, karma s-ar putea să nu meargă cu tine, dar avipranașele s-ar putea să meargă. Cum sună asta? Karma s-ar putea să nu meargă cu tine, dar neuitările astea vor merge cu tine. Cum vine asta? Asta e totul din Abhidharma. Îmi pare rău. Apropo, singurul motiv pentru care Nagarjuna ne-a dat multe idei nebunești din Abhidharma e că la un moment dat să-i distrugă complet. Dar doar vă zic asta. Vedem mai încolo. Următorul verset. Tonoicho poate să fie ceva ce ai văzut în calea percepției directe, dar poate fi și ceva văzut în viața asta sau în viețile viitoare. Deci asta înseamnă aici. Deci, dacă o vei vedea când faci orice fel de, cum să o spunem, ori de câte ori comiți o karmă în viața asta, acele neuitări sunt dărșta în viața asta. Adică o culegi în viața asta. Orice karma ai făcut în viața asta, o culegi tot în viața asta. Adică este văzută tot în viața asta. Și asta ar fi putut să se aplice și în sakme, karme impure sau pure. E un subiect vast în Abhidharma. De asemenea, acele tipuri de cetana și cetayutva, cetana și cetayitva le-am studiat acum mult timp ieri. Cetana vine de la cit. Intenția și intentatul, nu știu cum să... Deci, fie că ai făcut o karmă mentală sau ai făcut o karmă datorită a ceea ce ai gândit, ambele le culegi, ambele produc o neuitare. Fie că e karmă mentală, intenție, sau e o karmă de acțiune, de vorbă și faptă, care a fost intenționată de acel gând, tot vei primi aceste neuitări. Sunt detalii ale neuitărilor. Avipranasha. Și asta e fain acum. Vei primi neuitări separate ori de câte ori comiți o karma. Deci colectezi neuitări toată viața ta. Toată viața ta
Buzunarele se umplu cu neuitări. Orice lucru mărunt pe care îl faci primește o neuitare. E discret, sunt separate, discrete. Adică ele sunt discrete, se deschid discret. Și asta acum e foarte controversat. După ce karma rodește, neuitarea rămâne cu tine? Sau ce face? Ce se întâmplă? Nu, el nu zice. Dar conform cu Abhidharma, neuitările rămân cu tine. Chiar și dacă karma este distrusă sau a dat roade și se consumă. Chiar dacă sămânța se consumă, neuitarea cumva rămâne cu tine. Deci probabil colectăm miliarde de neuitări. Ce fac dacă karma nu mai e? E un fel de buzunar gol după ce ți-ai cheltuit banii. Deci probabil încă poți să ai buzunarul. Da? Dar acum tipul din Abhidharma zice așa: hei, Nagarjuna, ai uitat să le spui cum să scape de acele neuitări. Și Nagarjuna, da, hai să discutăm despre asta. Și hai să vedem cum scapi de extra neuitările tale. A doua parte e mai ușor. Dacă mori, îți pierzi unele neuitări. Nu prea are sens. Dacă faci fapte, dacă ai rezultate majore, aici e vorba de cel care intră, cele 4 fructe, cel care intră în flux, cel care nu se mai întoarce niciodată, cel care are ultima viață, realizări majore spirituale. Ai putea să anulezi acele uitări. Îmi imaginez nivelul de măestrie din Jorlam în care nu mai ajungi în tărâmurile inferioare. Deci probabil s-au stricat unele neuitări acolo. Dar apoi zice că se pierd doar când devii arha. Deci ai putea să ai neuitări de iluminare sau sansarice, neuitări sansarice. Toți din cameră cred că dorm acum. Ia să vedem, îmi place poza asta. Eu am construit casa învățătorului meu și lamei mele și am construit casa lui. Am plătit-o și am construit-o. Și nimeni n-a venit să mă ajute. M-a ajutat unul puțin, dar mereu eram pe scările astea. Avea cam 2-3 etaje și n-am să uit, era iarnă, frig, eu eram pe sus și mai veneau bătrâni mongoli și îmi ziceau: hei, Michael, trebuie să mă duc la magazin. Și eu îi zic: nu vezi că zugrăvesc casa care nu mă ajută nimeni? Și eu eram șoferul, da? Și ăsta, eram calul public și ăștia mă rugau să-i conduc. Ok, de ce vorbesc despre asta? Dacă urci sus de tot, dacă lucrezi la etajul 3, mereu uiți ceva la primele etaje și mereu trebuie să te urci, să te cobori, să iei șurubelnița, să iei și ieși de unul singur. Deci ce zic? Că dacă urci sus de tot, poți să lași în urmă câteva neuitări de genul ăsta. Nu știu de ce, dar hai să trecem la următorul verset. Deci, noi am început să spunem, am început să gândim că toată această neuitare începe să sune puțin incomod. Se simte ca o idee inferioară. Că odată ce ai comis o karma, ea nu pur și simplu se poate stompa. Întreaga idee de neuitare sună ciudat. Și deodată Nagarjuna schimbă vitezele și zice așa, următorul verset.
Cine a învățat despre aceste neuitări? Buddha. Adică să nu crezi că aceste neuitări sunt stupide idei, ci știu că n-aveți așa mult respect pentru aceste neuitări, dar există o neuitare reală și începe să o descrie. Nu gândi că doar că ceva are vacuitate să distrugă acea neuitare. Neuitările există și au vacuitate și ele, dar nu înseamnă că nu îți conțin acea sămânță, ți-o mențin. Nu înseamnă că, nu gândi că acele neuitări nu-ți pot menține karma cu tine timp de vieți, doar pentru că au vacuitate. Aia e o neînțelegere a vacuității. Când spun că neuitarea are vacuitate, nu zic că nu funcționează. Nu mă refer că nu funcționează. Ori de câte ori aud că ceva are vacuitate, tu crezi că nu contează, dar eu zic invers. Cu atât mai mult contează și trebuie să o respect, pentru că asta înseamnă că funcționează, nu înseamnă că nu funcționează. Deci asta e primul lucru pe care el ne atrage atenția, la care ne atrage atenția. Ce când întrerup fluxul cuiva sau curgerea? Hai să zicem întrerupere, da? Truncare. It should be chepa. Domanida and chepa. Oh, that's certainly a mistake. By the way, e o greșeală aici. Apropo, am amestecat versiunea din Tengyur și cea a lui Choni Lama ca să detectez probleme. Eu am versiunea lui Choni Lama, tu ai versiunea Tengyur. Am făcut asta ca să detectez anumite erori. Deci, nu crede că pentru că are vacuitate, neuitarea ta va dispărea pur și simplu, va fi truncată. Am avut discuția despre cele două extreme, crezând că lucrurile sunt neschimbătoare sau că ele pur și simplu se opresc. Al treilea lucru ar trebui să clarifice această neuitare, în primul rând pentru că Buddha a zis și doi, pentru că este regele sansarei, îi conduce sansara. Neuitările conduc sansara, sunt șoferul de autobuz din sansara. Deci, neuitările din buzunarul tău karmic sunt conducătorul autobuzului tău din sansara. Deci trebuie să le înțelegi că altfel, că ele țin karma lipită de tine. Deci asta nu e bullshit, ci e real. Buddha a vorbit de ele. Deci trebuie să le înțelegem. Pentru că ele conduc suferința ta. Îți conduc suferința. Ultimul lucru, nu gândi că ele sunt neschimbătoare. Asta e incorect. Nu gândi că o karma stocată în timp ar trebui să fie neschimbătoare. Și asta e o percepție incorrectă. Buddha a zis că karma poate fi stocată în timp și poate reveni la tine, dar asta nu înseamnă că karma este neschimbătoare, ci că se replică într-un fel. Deci, am făcut mișto de cei din Abhidharma, dar de fapt ei sunt foarte faini. Această idee că karma nu se uită, asta e pe bune, asta e reală. Am adus-o în discuție pentru că voi credeați că dacă are vacuitate și că această neuitare nu funcționează, dar eu zic că fix pentru că are vacuitate, ea e dovada că funcționează, așa că ai grijă de karma. Pentru că Buddha a zis asta. Și asta comentează Nagarjuna. Pare o lecție mai lungă asta, dar e ok. Și apoi,
Nagarjuna intră în discuția de ce o neuitare ar trebui să funcționeze. Această neuitare în ghilimele. Deci, neuitările funcționează pentru că tu nu poți face karma. Însemnând că, adică care exista de la sine. Deci, zice, ok, hai că în sfârșit te-am confuzat. Zic din nou, neuitările funcționează pentru că tu nu poți crea karma. Nu poți perpetua karma. De ce? Pentru că karma nu are natură proprie. Vine tot din semințele tale. Și pentru că nu poți perpetua karma, nu poți crea karma, va sta cu tine fără să fie uitată. Pentru că nu poți crea karma, ea va sta cu tine și nu poate fi dată uitării pur și simplu. Pentru că nu poți crea karma, tu primești acele neuitări. Pentru că nu poți crea karma, tu primești acele neuitări. Pare că karma și neuitările sunt unul și același lucru. Neuitarea menține karma lipită de tine. E ca un lipici. Apropo, dacă vrei să pui întrebări, ce face ca lipiciul să fie pe tine? Abhidharma zice că trebuie să ai un lipici de lipici. Și apoi celălalt zice, avei lipici de lipici pentru lipici? Nu. Se termină la lipiciul de lipici. Deci stai liniștit. N-ai nevoie de lipici pentru lipiciul lipiciului, ci lipici pentru lipici. Următoarea poză, de ce funcționează, reguli de ce funcționează lucrurile. Îmi place să zic că regulile sunt adevărate pentru că nu există. Trebuie să urmezi regulile karmei pentru că ele nu există, în sensul că chiar și legile karmei vin de la tine. E bine, atunci, Geshe-la ar trebui să fie ajustabile, nu? Dacă legile karmei vin de la mine, atunci eu ar trebui să fac o faptă bună să primesc rezultat negativ în circumstanțe ciudate. Dacă tot vine de la mine, ar trebui să mă le amestec cumva, să le... Dar asta e o idee greșită, că dacă ceva vine de la tine, nu înseamnă că nu există tipare, că nu există tipare inevitabile. Faptul că ceva vine de la tine nu e dovadă că nu există tipare inevitabile în viață și că dacă rănești pe cineva, vei fi rănit. Tu crezi legea aia? Da. O poți schimba? Nu. E bine, dacă vine de la mine, o pot schimba. Nu neapărat. Ok? Vorbim mai târziu. E o lecție, a fost o lecție grea. Repet-o. Încă n-am finalizat examinarea karmei. Ne vedem în clasa următoare.